Te salut și bine te-am găsit! Sunt Leonard Chelboiu, antrenor de fitness certificat de peste 10 ani de zile și cu experiență vastă în domeniul sportiv încă din copilărie. De-a lungul anilor am antrenat fizic zeci de persoane în sala de fitness și le-am ajutat să-și schimbe stilul de viață. Astăzi vreau să vorbim de un subiect foarte delicat când vine vorba despre slăbit. Și anume o credință pe care majoritatea oamenilor o au în momentul în care vor să-și schimbe stilul de viață și să scape de câteva kilograme. Dacă îți imaginezi că pentru a slăbi și pentru a-ți îmbunătăți starea de sănătate trebuie doar să faci mai multe exerciții în sala de fitness și să mănânci mai puțin, ăsta poate să fie unul din motivele pentru care chiar nu reușești să obții rezultatele astea. Și crede-mă, am făcut aceeași greșeală o mare perioadă de timp. Toată treaba asta de aici reprezintă consumul tău zilnic de energie. Bucata asta mare de 63% reprezintă rata metabolică de repaus, caloriile pe care le consumă toate procesele metabolice, de la respirat la circulație, digestie și așa mai departe. Adică vei consuma caloriile astea chiar dacă vei sta pe scaun toată ziua. Principalii consumatori de energie sunt creierul, mușchii și ficatul. Deci dacă vrei să crești bucata asta de consum zilnic, va fi nevoie să-ți crești masa musculară. Pentru că mai mulți mușchi consumă mai multă energie. Al doilea element și foarte important este efectul termic al alimentelor. Și anume cantitatea de calorii pe care corpul nostru o consumă pentru a digera mâncarea pe care noi o ingerăm. Dintre toți macronutrienții, cel mai mare efect termic îl au proteinele, undeva la 30%. De exemplu, din 100 de calorii de albuși de ou, 30% din ele vor fi consumate de corp doar pentru a digera cantitatea respectivă. Poți crește bucata asta de aici dacă consumi mai multe alimente integrale, neprocesate, cum ar fi proteine de calitate, din ouă, carne, pește. A treia bucată și foarte importantă reprezintă activitatea fizică zilnică care nu este exercițiu fizic, cum ar fi mersul pe jos, căratul obiectelor și orice activitate fizică de pe parcursul zilei pe care noi o realizăm. Ultimul element reprezintă exercițiile fizice pe care noi le facem în mod voluntar. Așa că în timpul antrenamentului concentrează-te pe a deveni mai puternic, pe a-ți crește masa musculară și nu pe caloriile pe care le vezi într-o aplicație. În concluzie, mănâncă alimente integrale cât mai des, crește nivelul de activitate fizică zilnică și străduiește-te în timpul antrenamentului să devii mai puternic și să-ți crești masa musculară. Dacă ți-a părut că ai primit o informație de valoare, lasă un subscribe canalului, m-ar ajuta foarte mult.